Bună și bine v-am regăsit la un nou video de Arsenal pe Roblox. Am intrat pe shop și azi vedem și ce arată fain, care cred că aș putea să-l cumpăr, care nu pot să-l cumpăr. Place asta foarte mult, Slayer. Me. Mergem la locker. Skin-ul ăsta îmi place. YouTube, așa că sunt YouTuber, racket, bun. Dăm deploy până la echipa albastră. Văd că e liberă. Să ajung să mă pun în poziție. Bun. Prismas, de fapt. Oh. No. Scriță, hai pe ea. Și cum am luat acele schine, le-am luat cu niște coduri pe YouTube, care playerii le știu, nu știu cum. Ok, bun. Chiar de aici nimeni. Jos, nu? Hai că m-a speriat. Bine, mă, că m-ai speriat. Nu spre așa de bun la Arsenal, dar în fine, hai. Hai, omorâți-l pe ăla. Îi primit skill. Așa, că dacă el îl dau și eu, am murit și îl dau HP. Degeaba, nu-mi prime skill. Hai, am lag. Ok, bun. Știu de ce, vedeți cartelul ăla de acolo, de sus, ultimul? Nu, ăla-s eu. Mă joc VR, fix acum pe jocul ăsta. Nu e prea popularul ăsta. Ce? 9 kill-uri! Salut, playere, ce mai faci, boss? Uite, un player afecat. Bine că stai afecat, mulțumesc de kill. Ok. Cred că am făcut un kill pe unul care se afecă și... Cred că nu se știe să juca, nu? Ok, bun, deci... unul din echipa noastră are 13. Ăla e a nostru. Team Blue. Dar ce faci la Team Blue? Că ăla e teamul meu, nu a tău. Cealaltă parte e teamul Red. Trage! Nu. L-ai luat? Hai bine, mulțumesc de kill. Că m-a ajutat. Pizza pe bune, pizza. Pizza-ul nu mă prea descurc, sincer. 8 felii de pizza într-o pizza nu știam, dar... Unde era? Și mergeam pe acolo și... bine! Hai că vin pe tine, unde te-ai dus? Ok. Uite, uite acolo oameni. Aici. Uite acolo. Piu. Nu ți foame? Nu trage în mine. Mulțumesc că m-ai ajutat, rocket launcher. Prea târziu am tras. Prea târziu. Și la ce mă gândesc? Mami! Las. Yeee! Ok, bun. Mie îmi place că nu zi falling damage. Nu cât de pro. Avea shotgun-ul. No, hai, încarcă-te. Deci ăla cu roșu cu 3. Ok. Hai cu agheul. Rocket launcher, de fapt, nu cu agheu. Sau agheu. Hai. Bine, mă. Eu n-am luat cu bum. De data și pe joc. Cum a ajuns să stau în spatele meu? Eu mă întreb mereu. Asta e o mapă și mapă. M-a jucat pe ambele. E bine, mă, nu mă sar dacă nu sar și dau rocket jump-ul. Prea mare. Prea sus. Poate ne iau falling damage. Dar nu-mi iau. Mulțumesc că le-ai omorât înainte să trag eu, că nu ne-am prins. Nu. Cum am luat? Băieți, uitați-vă pe video, dați înapoi și uitați-vă cum l-am luat. Și nu înțeleg. Hai, Paul. Cum ar lua hai, Paul? Stai. Hai, Power. E bun. 6 kg-uri, 26. Salut! Man, dacă nu te uiți în spate,
Asta e. Ok, bun, hai să vedem cum e. Like care are Roblox. Hai, nu fi noob. Bine că ăsta nu-i noob. Dați mult de meci. Omorâți-l. Mulțumesc că l-ați omorât pentru mine. Stai, cu arma asta nu-s bun deloc și n-are niciun nume, ok. Și niciun glonț, care are infinit, da. Ce? Jocul jucat? Win. Pa. Victory. Dance. Na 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 na. Gigi, nu te strauzi așa de mult. Sandtown, competitiv, 40. Ok, 120. Ce să ne cumpărăm dacă aș putea face pomidus. Sau ce schimb fain. Nu știu, ăla cu Robux. Envil, kill effect Envil. Cade un Envil pe el. Ce kill effect mai avem? Nu știu. Ok, bun. Nu e cel mai pro pe el. La albastru, ok. E ăsta care am... Ăsta de aici în care stau eu. Uite, ăla, care a făcut... Ui, ce m-a speriat. Ăla care a făcut, care a câștigat meciul. Dați-i, kill. G17. Deci era o rundă care am jucat eu și ne-a dat G18. Și apoi G17. Deci mă jucam cu un prieten. El avea 18 kg-uri. Eu, nu, 8 avea. Și eu 26. El la 8 kg avea G18. Și eu la 26 G17. Adică what? Mă întreb. Bine. Am dat kill pe el și mă omor și el pe mine. Asta nu se întâmplă așa de... Da, deci mi-a scăzut un kill și l-am omorât. Și ne-a dat kill-ul. Ok. Eu, mâna, lăsați-mi și mie. Voi de acolo veniți și n-am cum să... Și dacă mă spawnează acolo, după pe încasarea, bine. Friendly. Da, ia. Am apucat să-l iau. Dar... Deci, ce? Asta mai trebuia. Să intre David după mine pe joc. Când mă joc eu. Ok. Eram sigur că la skin-ul lui. Play privet. Yes. Am să pun pauză și intru pe privat, ok? Am intrat pe privat. Ce? Game closing. Stați un pic. Am reintrat pe joc. Să vedem dacă merge. Așteptăm să se încarce. Arsenal. Ce așteptăm? Server. Știu eu cum facem. Așa, bun. Așteptăm să se încarce. După ce l-au scos, stați. Din nou intrăm pe server. Da. Cred că nu să fac să ne altul. Hai un adopt mie. Stat un pic. Cred că știu care. Un care pare 4 peți la fel, să-mi dea în schimb la un să-mi dea.
și îi dau un neon pet. De ce? Sau un legendary pet. Deci le dau ceva neon, în schimb la 4 pets la fel, ori Ride or Fly, ori legendary pet. Una dintre astea și vă dau un neon pet. Altfel nu vă dau neon pet. Bun. Și așteptăm. Nu văd probleme cu Robux. Ce schimb iată așa. Carcă-te mai bine odată. Așa, bun. Și 4 pets la fel, ori Legendary Pet, ori Fly or Ride Pet. Asta și dau un Neon Pet. Așa arată Neon Petul. Cu neon, da. Altceva nu dau, că am muncit din greu să fac aia. Și n-am altcumva. Că așa, dacă îmi dați 4 pets de aceeași fel, pot face altul neon. Și vă dau ăsta neon, știi? Și Legendary Pet, for Neon Pet, na. Deci, odată aveam o bufniță legendară. Am dat un schimb la un dragon. Și pe acel cont cu acel dragon am primit bani. Alt cont. De ce? Nu știu, poate că am dat reporturi, prea multe. Și încă mai primesc bani în continuu, dar știu parola și numele și îi dau login și mi le pot să mă bag pe același cont. Da. Să-și pună parola de Alelap și numele de Alelap, sincer. Da, nu o să mai aibă, pentru că și ne-am pus numele, l-am reținut. Cum? Sconect. Conect. Bun, și parola am uitat-o. Am pus-o de Alela și... Da. Da. N-am mai putut. Știi ceva? M-am plictisit. Băieți și fete, m-am plictisit. Să merg pe jos. De ce? De ce? Dacă merg pe jos, văd că un minut, 2 în ea. Și aproape minute, bun. Iar dacă îmi dau TP, durează mult mai puțin. În ce fel? Ei, părinți. Ok, bun. Presa. Yes, close, bun. Așteptăm. Și am ajuns în mijloc. Să facem trade-uri. Nu știu ce care au legendari pe counter nu vor. Și n-au cu nimic cu acel dragon, nu știu ce, dar în fine. Eu nu știu așa că pot să spun la doar nu știu, nu tot ce să fac asta. Vezi, eu nu pot. Ca să dau casa în schimb la Neon Pet. Nu fac asta. Nu fac. Nu iau ceva ca pe bune. Raul David pentru mine. O albină. Să știu, mă, dar na. Ce? Luke.
Ce zicem? Nu mă trebuie. Da, ce ai vrut să-mi areți? Chiar ce o să merge ca Lucica. Ce Luc? Nu înțeleg. Că îți iei roiale egg? Gul. Numai ce? Ți-l iei? Acum. Odată că fac pe YouTube. Video pe doar să-l văd. Dă-mi-l prin tărade și apoi ți-l dau înapoi. Zici ce scrie. Deci stai. Stop. Stai, nu. Nu, David, nu. Stai. Îmi dai un pet gratis. Oh, mă, Puceapă, please. Au plecat deja. Și unde acum? Stai că îmi dă pe la că chiar nu știu unde e. David!
Ok, bored. Atunci ce facem? Ce? Unde? Ok. Clinuzat? Da. Un wolf. Wolf. Ok, bun. Așteptăm. Hai și nu uitați să dați like și subscribe, tot uitați asta. Hei. Ziceți dacă îți place tastatura mea. Ziceți dacă îmi place. Am luat pe aplicație. Can I call you să te sun? Nu acum. Că fac un video pe YouTube. Bună ziua! Bună ziua! Bună! V-au sosit! Ce-a dus? Ok, bun. Na. Da. No, și apropo, să nu uitați să-mi dați follow pe TikTok, mă cheamă Rupul Flământ. Da? Party. Adică știe să scrie party dacă e. Adică știe. Party se scrie așa. P-A-R-T-Y. Nu. Așa se scrie party. Nu P-A-R-T-Y. Cu Y. Ok. Vezi dacă îți dau stop GPS, nu mai sunt uitat. Da. Dacă nu dau, încă mai sunt. Care că o stai din filmare până ce ajung? Băieți, am primit kick de pe server. Că a zis, what? Că am zis doar, I'm blocked. Am primit kick. Sincer. Și acesta e contul meu de TikTok. Dacă aveți și voi cont, veți poza pe asta, apăsați pe poză, apăsați pe ea, faceți poză și vă puneți. Bun. Știu că vă place mai mult. Îmi place PUBG și atât. Da. Dacă vă place asta. Dacă vă place, like la video. Hai că vă pun pe la final să că dau skip repede. Pica. Bun, ok. Haideți. TikTok. Te-ai speriat? Subscribe dacă te-ai speriat.
Nu, stați, uitați-mi. Te așteptați în comentarii, te aștepta asta. Știți, mă, asta nu aveți cum să știți, nu? Și asta ceva la fel ca la... Dar nu. Ziceți-mi dacă și vouă vi s-a întâmplat. Merită 50 de inimi. Sincer. Monstrul ăla e Raven animată. Iar Raven aici neanimată. Normal că eu am scris. A scris ce tare, nu? Asta nu e animată. Acum e animată, bun. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, Nu căuta niciodată pe Google Death Addict. Dacă vă arăt, nu o să vă arăt. Căutați singur că n-am curaj. Bine, am curaj, dar nu o să vă uitați. Nu merge. Dacă stați singur pe Google Death Addict. La 100 vă zic că o să credeți dacă căutați. Că tot încerc să caut doar după Google. Scriu ce vreau eu ca să găsesc și fac un video numai cum vreau eu. Dacă scriem Dragon of the Dragon of Death. Imagini. Vă plac, nu? Dragon of Death. Da. Nu? Dragon of Death. Place. Place, bă. Place. Asta sunt toți flori. Da. Cred că are ceva legătură poza asta. Poza asta are ceva legătură cu negru și alb. E pe un joc. Ninja Legend. E acolo. Nu mai jucați-vă, să vedeți. Credeți-mă. Dacă scrieți Man of Death, nu o să vă placă. Cred. Bine, nu arăți astea. Deci, scrieți moța bine. Death Note. E un desen animat pe nume Death Note. Dacă o căutați. Death. Dead. Aici să-mi scrie. Addict.
de Dadict, uitați-vă voi. Scuzați-mă, vă rog frumos. Chiar nu căutați. Cred că am dat cu acest sfârșit, cum vă speriați. Nu știu dacă să-l mai continui. Serios, nu mai știu dacă să-l mai continui. Nu uitați să dați like și subscribe. Pa!